Salutare, salutare de aici, din Senegal, mergem în Gambia. Așa încep acest vlog. Cât de ușor sau dificil este să ajungi din Senegal în Gambia? Se poate de mers cu autobusul Demdik din Dakar, chiar până în Banjul, în capitala Gambiei, dar se poate de mers și cu taxi colectiv, 7 locuri. Locul din Dakar, până la frontieră, apropo, dacă mergi cu taxi, nu mergi până la capitală, doar până la frontieră și de acolo iai alt taxi, taxele cu taxiul din Gambia. Deci, ce să zic, e mai complicată varianta mea, dar nu am avut de ales, deoarece am mers cu motocicleta, asta este cea mai mare aventură pe care am avut-o eu în Africa, să mergi cu motocicleta și chiar am trăit pe pielea mea cum este să fii un călător cu motocicleta prin lume. Să știți că este foarte, foarte dificil. Mașina este plină. Plecăm, plecăm. Și uitați să vă zic. Ça c'est la meilleure. Câtă bunătate și... Noi ne-am oprit deoarece jandarmeria, jandarmala. Ai și uitați cât de frumos este cu această doamnă care trece. Nu am venit, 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 nu am venit
Și așa se trece aici granița, frontiera, și de pe, din Senegal mergem spre Gambia. Trebuie să schimb bani. Camara, asta este starea banilor aici în Gambia și mergem cu taxiul spre ferie. Acolo vom trece ferie și vom ajunge în capitală. Numai ce am trecut un post militar și domnul a vorbit cu mine vreo 2 minute, era curios să vadă din ce țară vin, unde mă duc, cât stau. Și eu i-am zis că Gambia este 122-a țară pe care am vizitat și el era mândru, așa că bine ați venit în Gambia! Și iată, după ce am luat taxi cu 75 dalasi, apropo, moneta locală, totul așa fac din fugă, nu prea am timp să filmez, dar nici voie să filmez, deoarece toată lumea vine și se uită la mine, că ce cifulită sunt eu! Bine ați venit în Africa! Bara Gambia, iată, aici am venit să luăm ferii ca să mergem în capitala Gambiei, Banjul. Și uitați-vă cum este acest loc haotic, de altfel cum sunt și vlogurile mele. Păi da, sunt în Africa și nu am timp să filmez, să editez. Nu că nu am timp, vin oameni peste mine, vin pur și simplu copii. Încă aici, în Gambia, este mult mai liniștit. În Senegal eram pur și simplu evadată de oameni, de copii, de... Hi, how are you? Deci și pe mine mă filmează, deoarece desigur sunt pielea albă și oamenii nu prea văd pe aici. Da, într-adevăr, turiștii mai mult se duc cu avionul sau cu autobusul, iar eu merg cu localnicii. Am mers cu motocicleta până la Kaolack, de la Kaolack am luat taxi care m-a dus până la frontieră. De la frontieră am mers aici cu alt taxi, deja cu taxi din Gambia, și iată, aici o să merg cu ferii, de acolo cred că o să merg cu autobusul, mini-autobus local sau cu taxi. Da, apropo, să știți că nu este taxi individual, dar colectiv, și anume de aia și zic, eu merg întotdeauna cu localnicii, pentru că asta este și mai interesant pentru mine. Nu știu pentru voi, dar pentru mine la sigur. Și uitați, eu mi-am pus pe cap ceva ca să-mi țină părul, pentru că părul ieri l-am spălat, azi este deja murdar, asta este Africa. Am venit să fiu murdară în Africa. Da, asta este. Și să știți că am și uitat cât de mult m-a șocat, m-a zguduit. A intrat, știți, cultura asta africană în piele, sub piele, până la oase, până la măduva spinării. Da, într-adevăr, așa este Africa. Din păcate, e o frumusețe aparte, o civilizație aparte. Africa este o frumusețe paradoxală, controversată și murdară. Din păcate, planeta se schimbă, Africa se schimbă și cred că evoluția, nu știu dacă este spre bine sau nu, vom vedea în câțiva ani. Iar acest vlog îmi aduce aminte de vorbele mele sau de gândurile mele sau de ideile pe care vi le dau eu, și recomandări și trăiri emoționale. Îs obosită, Africa te epuizează, știți cum te epuizează? Nu știu, cred că după 2 săptămâni de Africa o să am nevoie să stau 2 săptămâni și să dorm în continuu, dar într-adevăr aici este, v-am zis, așa ca pe o lămâie, mă ia până ultima picătură de suc. Pardon? Mama mia, ce camion de greu! Nu știu câte tone ia acest ferry. Cam
unul este aici în paralel. Desigur, cu o frumusețe de soare, soare care apune. Uitați-vă și voi, wow! Fiți atenți, aici când ajungi trebuie să spui localitatea, să o strigi tare, localitatea unde mergi. De exemplu, eu în Senegambia, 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 trebuie să țip aici ca oamenii să mă audă și să vină să mă ia. Bărbatul ăsta merge în Tubagara. Tubagara, Tubagara. Iată, așa arată aici Gambia noaptea. Acuși. Nu știu cum să mă descurc, cum să ajung la gazda mea. Desigur, eu sunt albă, așa că taxi pentru mine costă mult mai scump și cred că o să merg pe jos. Am 6 km de mers, așa că de ce nu să văd cum arată Banjul acum noaptea. Salutare, salutare de aici, deja din Gambia, și anume din Banjul, sau aș spune eu, zona cea mai turistică de aici este Senegambia. Senegambia chiar aici în spatele meu. Am ieșit de la gazda mea. Este un cuplu libanez și m-au primit cu dragă inimă. Mi-au dat atâta informații, nu numai despre vizite, dar și despre cultură, istorie, trăiri emoționale, viață, turism. Iată așa, am dat peste un călător, de fapt libanezul este un călător înrăit, a trăit în multe țări, a călătorit foarte mult, în 52 de țări și are o altă experiență comparativ cu mine. Dar nu este despre asta vorba. Este despre Gambia. Gambia, o țară foarte mică. Cred că ar fi interesant să vă dau câteva informații prin intermediul unor imagini. Așa că let's go și noi mergem spre Bacău, în partea de nord, nord-vest. Deci noi o să mergem pe drumul ăsta. Cred că o să luăm un taxi colectiv care costă bănuți și da, Gambia este mult, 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 mult mai ieftină decât Senegal. Așa că haideți să descoperim această țară. Am 3 zile pline, deoarece pe urmă plecăm în altă țară. Așa că stați aici pe fir, nu uitați să dați un like, un comentariu și o distribuire. Vă mulțumesc foarte mult și mergem mai departe. Numai ce od... Sorry? No, thank you. Așa, deci asta vroiam să vă zic. Numai ce o doamnă a venit și iarăși a cerut bani. Ideea este că mai dau din când în când. Chiar ieri am cumpărat un sandwich și am dat unui copil. Dar nu pot să dai la toată lumea, pentru că ei zi de zi vin și întreabă zeci de oameni. Deci vă imaginați că chiar dacă aș fi eu milionară, nu aș putea să ajut oamenii. De-aia și înțeleg rolul pe care îl joacă ONG-urile aici în Africa. Un singur om nu poate să facă nimic. Trebuie asociații importante și care, într-adevăr, știu cum să lucreze aici. So this is very, very, like... popular, like very like a symbol. Nice. It's okay, huh? Yes. Iată așa arată un cimitir aici în Gambia. The road like red. Yeah.
with their hands. Yes, I know. It's like homemade. Wow, how many cords? 10. Wow. Cora, yes? And this is it's liver? No, it's a calf skin. Calf skin. Ah, okay. Very beautiful piece. Yeah, this one is for calabas. Calabas. So you make them, the jambi you make? Yeah, I make it for. What is this, a cow? No, this one is for goat. Goat? Yeah. Ah, yeah. Domnul face jambi. El le, nu știu cum le face. So how many days? And for me, for this one, with my palapong, I tell him, oh, I don't like this one, I don't like this one. And you know. Those are very interesting. Yeah, it's very piece of art, yes. Yeah, it's wood, they make it. You have at home? Do you have at home? At your home? Yes. Yes, it's some art in there. Means? Like they're. Yeah, we use it like during cultural events and festivals. Ah. Yeah. It's nothing to do with marabou? No. Voodoo and all this stuff? No, that. Oh, this is the lucky statue, yes? Yeah. The man and woman? Yeah. And everything is made from the wood? Yeah. Frumusețe pentru ochi. Deci ce-mi place mie e umbra acestor copaci. Da, apropo, ați văzut curățenia aici față de Senegal și da, Gambia este mult, mult mai curată, chiar dacă pe locuri se găsește plastic sau diverse gunoaie. Iar Osman este gazda mea de astăzi, adică gazda mea m-a invitat cu familia lui la un prânz. Go. Și da, gambienii sunt mult, mult, mult mai primitori. This is like African style to eat orange. Yeah. Faci o gaură și sugi sucul din portocală. Nu te mărdrești pe mâini și foarte practică, mai ales în Africa, da? Thank you.
Zanzibar is not a country, it's an autonomous region of Tanzania, and it's an archipelago in the Indian Ocean that consists of many small islands and the two large islands, Unguja, also known as Zanzibar. Is this your sister who made this? Yeah. The first European country to establish control over Zanzibar was Portugal. This was around 1503. So fish with the rice, and there is some spices, onion, and maybe tomato. Yeah. This is the fish. Conch? Yeah. How say you bon appétit on Wolof? Chuko. Chuko? Chuko. Chuko. Okay. We say poftă bună. Bine, o să vă fac plăcere mare și o să vă spun câteva lucruri despre prețuri. Așa, dacă vă aduceți aminte, am luat un dolar cu 60 de dalasi. Îmi place numele Dallas, dalasi. Și să vă arăt, să zicem, poate niște... Voi cunoașteți, da? Barila. Deci, iată așa, costă 110 dalasi, e ușor, aproape 2 dolari. Doar vă dau câteva idei, da? Iată niște tandoori masala, 2 dolari. Așa mă uit care... Astea sunt 35, deci 50 de cenți. Așa, deci aici măslinele sunt 1 euro, 1,50 dolari. Uitați-vă, astea chiar este Carrefour, marca Carrefour, 60, aproape 3 dolari, 2 dolari, 1,50 dolari. Să vedem ce sunt astea fasole, 1 dolar. Niște castraveți murați, 2 dolari. Uitați-vă iarăși, salada de tun, aproape 3 dolari. Și cam așa arată un magazin în Gambia. Numai ce am vorbit cu un senegalez care muncește aici. Familia lui este în Dakar și el mi-a zis că viața în Gambia este mult mai ușoară ca cea în Senegal. Nu uitați că v-am zis în vlogul despre Senegal, viața este foarte scumpă și Senegalul se consideră o țară foarte scumpă, poate cea mai scumpă țară de pe coasta de vest a Africii. Gambia are o prețuri mult, mult mai ieftine, o viață mult mai ușoară, chiar dacă viața în Africa nu este atât de ușoară cum la noi în Europa, dar după spusele senegalezului, de ce arăt încolo, pentru că numai ce am vorbit cu el, ți se pare că aici știi cum să rabzi, cum să tolerezi și cum să perseverezi. Așa că dacă vreți o lecție despre toleranță, perseverență și răbdare, veniți și explorați Africa. Natalia, where are you going? We are going to dance in Gambia. Yes. Look at this. Oh, looking like lovely. Yellow shoes like in Africa, African colors. You look beautiful. And,
Hei, hei, hei! Unde am ajuns noi? Aici, la Chozan, nu știu dacă pronunț bine. Eu știu doar să dansez și nu știu dacă să dansez bine. Așa că haideți să mergem pe scenă acolo și să dansăm. Vreau să spun, viața nocturnă în Gambia este foarte, foarte activă, așa că până la 2-3 de noapte noi dansăm!